Ați avut vreodată probleme cu alcoolul? Cine n-are probleme cu alcoolul când consumă mai mult alcool decât poate duce? Toți cei care mă cunosc știu că beau foarte rar. Mi se întâmplă extrem de rar să beau. Chiar am perioade în care nu beau deloc, perioade lungi. Beau numai în ocazie, un pahar de șampanie sau dacă mă duc la masă într-un moment și beau un pahar de vin maxim sau o bere. Deci astea sunt povești. Wait a minute! We got a #1 victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down. 10 kills on the board right now. Just wiped out Tomato Town. My friend has gone down. I revived him, now we're heading southbound. Now we're in the Pleasant Park streets. Look at the map, go to the marked sheet. Take me to your Xbox to play Fortnite today. You can take me Steam Iron, but not loot.